Bună ziua, dragi prieteni! Este Cuvântul Credinței în fiecare zi. Vreau să vă citesc astăzi de la Apocalipsa, capitolul 2, versetul de la 8 până la 11. Îngerul Bisericii din Smirna scrie: iată ce zice cel din tâi și cel de pe urmă, cel ce a murit și a înviat. Știu necazul tău și sărăcia ta, dar ești bogat. Și batjocoriile din partea celor ce zic că sunt iudei și nu sunt, ci sunt o sinagogă a Satanei. Nu te teme nici de cum. De ce ai să suferi? Iată că diavolul are să arunce în temniță pe unii din voi, ca să vă încerce. Și veți avea un necaz de 10 zile. Fii credincios până la moarte și îți voi da o cunună vieții. Cine are urechi să asculte, să zice bisericilor Duhul? Cel ce va birui nici de cum nu va fi vătămat de a doua oară. Amin. Dragi prieteni, vreau să vă zic astăzi că Dumnezeu vă iubește. Știți, în acest pasaj noi găsim loc că sunt oamenii care se numesc iudei, care se numesc oameni credincioși, care se numesc oameni care respectă pe Dumnezeu, care respectă legea lui Dumnezeu, care respectă poruncile lui Dumnezeu. Dar Îngerul lui Dumnezeu, Iisus, spune așa: ei nu sunt, ci sunt sinagoga Satanei. Pentru că faptele lor vorbesc despre altceva. Pentru că nu cunosc pe Dumnezeu adevărat. Și un lucru care poate să ne încerce, poate să ne ispitească, este frica. Frica nu este de la Dumnezeu. Dumnezeu nu aduce frică, ci Dumnezeu este dragoste și aduce pace. Biblia spune că Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci un duh de putere, de înțelepciune, de chibzuință. Dumnezeu nu vrea ca noi să ne temem de acești oameni. Eu înțeleg că s-ar putea să fie o presiune din partea prietenilor, din partea celor ce ne înconjoară, când noi începem să urmărim pe Iisus Hristos. Când noi începem să trăim așa cum vrea Dumnezeu ca noi să trăim. Dar Biblia ne încurajează: nu te teme. Cel ce va birui nu va avea acces, nu va avea moartea a doua. Dumnezeu aduce mântuire, Dumnezeu aduce dragoste, Dumnezeu aduce pace. Nu te uita la ceea ce spun oamenii, uite-te la Dumnezeu. Uite ce spune Dumnezeu și Dumnezeu să te binecuvânteze în toată viața ta. Amin. Haideți să ne rugăm. Doamne, binecuvântează pe cei ce ascultă acest video, cei ce privesc acest video. Te rog ca puterea Duhului Tău Sfânt, te rog ca ungerea Ta să vină peste ei, să-i dea putere, să-i dea ungere, să-i dea ajutorul Tău potrivit. În numele Lui Iisus Hristos îți mulțumesc. Amin.